Bună fraților, bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Am 12 ani și stau în Brașov. În videoul de azi, ca să nu fie un video simplu, voi intra pe contul iubitului meu de Pavachin. Adică el. Da. Deci el nu știe absolut nimic. I-am spus că mă pun să dorm 1 noaptea. Și da. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. Acum haideți să intrăm pe contul lui. Bun, deci acum ne-am conectat pe contul lui. Uite-mă și pe mine, își dau favorită. Are 9 cereri. Și nu o să mă bag să-i le accept. Bun. La build văd că nu prea bagă și nu o să-i bag nimic. Ca să nu-și dea seama că am fost pe contul lui. Are 4 animation seturi, eu am numai 2. Și are foarte multe haine. Fără să vreau că mi-a dat cea mai dulce o travă s-o beau și vreau doar să fii doar a mea. Îți jur că nu vreau ceva. Și are foarte multe chestii în astea. 12 maxim. Aici i-am intrat o dată pe contul lui. Mai de mult nu prea are haine de fete și am făcut așa. O să-i setez alt animation pe ăsta. Nu vreau să-i schimb caracterul și nu pot să-i șterg niciunul pentru că are 12 maxim. Da. Acum haideți să intrăm pe un server. Bun, deci am ajuns aici. Și sunt numai 2 fete. Hello. Asta plânge aici. Haideți la o cafenea mai bine. Poate găsim români. Bine, da, români sunt peste tot. Hai să scriem la asta. Da, de doamne că nu e Africa. Ce se mai zice noi? Ce știu cum vorbesc băieții între ei. Mi-a zis nimic, eu ce să zic. Ce să zic? Să zic. Stau. Câți ani ai? Ce fain e. Ce fain e amânul ăsta. Haideți să vedem ce dansuri are. E fain. Și asta e fain. Și asta e fain. Are câteva dansuri de fete. Ok. Un picture, da. Cred că nu mai răspunde asta. I-am scris că câți ani e bro și mi-a scris 13. Eu îi zic 107, 102 și plec. Și da, pentru că asta este primul video, o să încheiem aici. Nu uitați să apăsați pe butonul de like,
să vă abonați și noi ne revedem cu bine, sper, data viitoare. Pa, pa! Și era să uit ceva. Logout. Ei, nu mă întrebați ce e pisica asta. E pisica mea, ok?